Știi că sportul acvatic care acordă cele mai multe medalii olimpice este înotul? Dacă ești notător amator sau de performanță, părintele unui sportiv sau antrenor de not, sper ca informațiile din acest video să-ți fie de folos ca să înțelegi mai bine care sunt particularitățile nutriției pentru notători. Nu mi-am propus să acopăr chiar toată nutriția sportivă pe zona de not, ci să selectez informațiile cele mai importante cu accent pe aspecte practice. Eu sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist sportiv la Centrul Superfit din București și de-a lungul timpului am colaborat cu foarte mulți notători, ceea ce m-a ajutat să înțeleg mai bine aspectele particulare ale acestui sport. O parte dintre aceste informații le-am prezentat și la Conferința Națională de Medicină Sportivă. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Doar atunci când un notător de performanță îți povestește despre programul lui de antrenament, îți dai seama că notul este un sport foarte dificil, care cere mult efort și dedicare și multă hrană. Din cauza dificultății deplasării în apă, înotul presupune aplicarea de tehnici care folosesc forța de propulsie și reduc forțele de tracțiune produse de apă. Cheia pentru succes la înotători este reprezentată de stăpânirea și menținerea unei bune tehnici în condiții de oboseală. Pe măsură ce viteza de deplasare a înotătorului crește, forțele de rezistență se intensifică și ele, necesitând o creștere a forței musculare. Prin urmare, înotătorii incorporează antrenamentul de forță în programul lor pe lângă cel de not. La nivel metabolic, toate cele trei sisteme energetice, adică sistemul fosfagen, glicoliza anaerobă și metabolismul aerob, sunt implicate în toate probele de not care variază între 20 de secunde, probele de 50 de metri și 15-16 minute, probele de 1500 de metri. Contribuția diferitelor sisteme energetice este dependentă de distanța competiției. În timp ce în proba de 200 de metri, organismul utilizează sistemul energetic aerob în proporție de 65% din consumul total de energie, în proba de 400 de metri se utilizează sistemul aerob pentru aproximativ 80% din cheltuielile de energie. În schimb, în timpul probelor pe distanță mai scurtă, sistemul aerob contribuie cu doar 15-30%, așa cum se poate vedea și în acest grafic. De reținut că pe durata probelor pe distanță lungă și în sesiunile de antrenament cu intervale, depozitele de glicogen muscular pot fi epuizate, conducând la o scădere a performanței și în consecință diminuarea adaptării la antrenament. În plus, poate exista o amplificare a proteolizei, adică metabolizarea proteinelor musculare, cu compromiterea forței și a proceselor de supracompensare post-antrenament. Având în minte aceste aspecte, înțelegem de ce e important să existe un aport optim de carbohidrați și proteine, despre care voi vorbi în acest video. Dar mai întâi să înțelegem care sunt nevoile energetice ale înotătorilor. Sportivii de performanță ajung cu timpul la un volum mare de antrenament, care poate include 1-3 sesiuni zilnice. Sesiunile de antrenament se desfășoară atât în piscină cât și pe uscat, antrenamente de forță sau cross-training. Volumul mare de antrenament poate induce un consum energetic care poate ajunge la 2400 de kilocalorii pe zi în perioadele foarte solicitante. Și mă refer aici doar la consumul energetic în timpul antrenamentului, care se adaugă celui curent nesportiv, astfel că nevoile înotătorului pot să depășească 4-5.000 de kilocalorii pe zi în funcție de greutate, înălțime, vârstă și gen. Michael Phelps afirma într-un interviu că în perioadele foarte intense avea nevoie de peste 10.000 de kilocalorii pe zi pentru a acoperi nevoile energetice. Așadar, părinții copiilor și adolescenților care fac înot de performanță nu ar trebui să se îngrijoreze că aceștia mănâncă mult, ci mai curând atunci când mănâncă prea puțin. Acesta este un subiect sensibil și trebuie menționat că deficitele energetice menținute pe perioade lungi de timp pot avea ca efect scăderea ratei metabolice bazale, afectarea anumitor funcții hormonale, perturbarea ciclului menstrual la femei, precum și creșterea riscului de accidentare. Recent s-a constatat că înotătoarele de mare performanță care ajung să înregistreze disfuncții menstruale prezintă și o reducere a secreției hormonilor tiroidieni și a factorilor de creștere, cuplată cu o scădere a vitezei la probele de 400 de metri, conform studiilor. Așadar, mare atenție la aportul total de energie, mai ales în perioadele foarte solicitante. Urmărește și acest video pe acest subiect. Principalele surse de energie provenind din hrana noastră sunt carbohidrații, lipidele și proteinele. Să vorbim despre fiecare în parte. Rămâi până la final pentru că îți voi da indicații importante și în ceea ce privește hidratarea. Programul de antrenament al înotătorilor de performanță nu este identic de la o zi la alta, ci este organizat în micro și macrocicluri, ceea ce presupune volume și intensități diferite. Din această cauză și aportul de carbohidrați trebuie să varieze în funcție de tipul de antrenament. Iată aici o schemă care explică cum trebuie ajustat acest aport în funcție de mai mulți factori.
O să dezvolt ideea. Ideea centrală de la care pornim este aceea că glucidele reprezintă un combustibil cheie pentru performanța sportivă. Epuizarea rezervelor de carbohidrați este asociată cu oboseala și reducerea capacității de a susține un anumit volum de efort. Prin urmare, atunci când urmează antrenamente intense sau cu cerințe speciale, sportivii ar trebui să aplice o serie de strategii alimentare care cresc depozitele de carbohidrați în mod și ficat. Unii sportivi merg la antrenamente, mai ales cele care se desfășoară dimineața de vreme, fără să mănânce înainte, așadar cu un disponibil redus de carbohidrați. Acest lucru se petrece din cauza orei matinale, lipsei pofte de mâncare sau temerii că nu vor putea nota la fel de bine având mâncare în stomac. Mai există și varianta în care se urmărește reducerea grăsimii corporale. Dacă antrenamentele sunt ușoare, această situație poate să nu pună probleme, însă în cazul unor antrenamente intense sau lungi, toate studiile au arătat că performanțele obținute sunt mai reduse. Începerea unei sesiuni de antrenament cu o disponibilitate scăzută de carbohidrați determină un stres metabolic mai mare, care poate optimiza adaptările de antrenament, însă numai atâta timp cât intensitatea este moderată. Ca regulă generală, aportul total de carbohidrați trebuie menținut în intervalul de 6-8 grame pe kilogram corp pe zi în zilele în care antrenamentele sunt cu volum mare și intensitate redusă sau cu intensitate mare, dar volum mic. În zilele cu volum mare și cu intensitate mare, aportul de carbohidrați ar trebui să fie de 10-12 grame pe kilogram corp pe zi. Este important de subliniat că atunci când sportivii se angajează în antrenamente de intensitate mare, consumând cantitatea recomandată de carbohidrați, sistemul imunitar se va păstra într-o stare mai bună, cu reducerea riscului de infecție a tractului respirator. Înainte de antrenament, cu 3-4 ore, se recomandă consumarea 200-300 de grame de carbohidrați sau 1-2 grame pe kilogram corp. Carbohidrații, în special cei cu indice glicemic mare, nu trebuie ingerați cu 45 de minute înainte de efort pentru a evita hipoglicemia reactivă. E bine să te întrebi periodic, cum mă descurc? Cum mă simt în timpul unui antrenament? Mă refac suficient între sesiuni? Mă simt bine sau sunt din ce în ce mai obosit? Multe alimente nutritive bogate în carbohidrați pot fi incluse în mese și gustări pentru a atinge țintele nutriționale. Iată care sunt cele mai importante. Cereale pentru mic dejun, ovăz, pâine și biscuiți, orez, paste, quinoa, tăiței, fructe, legume și leguminoase, produse de panificație, pâine, coviriși, grisine, prăjituri de casă, produse lactate cu adaos de zahăr. Pe lângă acestea, se pot folosi și produse speciale pentru sportivi, așa cum sunt pudrele ce conțin preponderent carbohidrați, dar și batoanele din cereale și fructe, băuturile pentru sportivi și gelurile. Când sportivii se antrenează de mai multe ori pe zi și antrenamentele sunt apropiate, refacerea rapidă a depozitelor musculare de glicogen este importantă. Aportul de carbohidrați în timpul efortului favorizează oxidarea glicogenului în mușchi, menținând nivelurile glicemiei stabile, păstrând în același timp rezervele de glicogen pe perioade mai lungi de timp și evitând catabolismul proteic. Prin urmare, aportul de carbohidrați în timpul sesiunilor de antrenament de mare intensitate este bine să fie de până la 90 de grame pe oră într-un raport de 2:1 de glucoză și fructoză, iar acest deziderat poate fi atins cu ajutorul băuturilor speciale pentru sportivi. Consumul de alimente și băuturi bogate în carbohidrați la scurt timp după antrenament ajută la refacerea depozitelor de glicogen. Se recomandă un aport de 1 gram pe kilogram corp pe oră pentru primele 4 ore. Înaintea unui concurs, sportivii trebuie să găsească acele alimente care nu doar că le aduc energie, dar cu care se simt confortabil, în special din punct de vedere gastrointestinal. Masa de dimineață este importantă, mai ales pentru evenimentele care au loc în prima parte a zilei, pentru că aceasta va completa depozitele de glicogen hepatic care se consumă în perioada postului nocturn. La această masă, aportul de carbohidrați trebuie să fie de 1-4 grame pe kilogram corp. Tipul, momentul și cantitatea de alimente trebuie să fie exersate la antrenamente, până la dezvoltarea unui plan care să se potrivească perfect fiecăruia. În unele situații, programul competiției presupune mai multe probe în aceeași zi. Prin urmare, va fi necesară o anumită pregătire pentru ca sportivul să aibă acces adecvat la gustări și mese bogate în carbohidrați, iar acest lucru trebuie planificat dinainte, ținând cont de toate elementele, deplasări, încălzire, apariții media, teste antidoping și alte activități. Toate aceste recomandări în grame pe kilogram corp pot părea abstracte, însă în realitate nu sunt așa greu de pus în practică. De exemplu, 100 de grame de pâine, adică 5 felii, aduc în jur de 50 de grame de carbohidrați. Dacă ai de atins ținta de 1 gram pe kilogram corp la o masă, atunci pentru o persoană de 50 de kg înseamnă foarte simplu că trebuie să mănânce cele 5 felii. Evident că e de preferat să-ți iei nutrienții din mai multe surse,
dar am vrut doar să exemplific. Mă bucur că ai rămas cu mine până acum, pentru că în continuare o să vorbim despre proteine. Necesarul de proteine pentru înătători variază între 1,2 și 2 grame pe kilogram corp pe zi, tinzând către limita superioară. Aportul de proteine din dietă este indispensabil pentru sinteza de țesut miofibrilar nou, ca răspuns la antrenamentul de forță, precum și proteine sarcoplasmatice și mitocondriale, ca răspuns la antrenamentele de rezistență și cele cu intervale. Trebuie subliniat că sursele de proteine trebuie să aibă o biodisponibilitate mare, iar administrarea trebuie stabilită în raport cu efortul. În scopul optimizării sintezei proteice, este recomandat ca după terminarea unei competiții, antrenament de forță sau sesiune de antrenament cu intervale, să se administreze o cantitate de 0,3 grame pe kilogram corp de proteine cu biodisponibilitate mare, cum ar fi cele provenind din lapte, ouă sau carne. Aceste alimente bogate în proteine se disting prin faptul că au în compoziție o cantitate mare de leucină, un aminoacid foarte important pentru sinteza proteinelor musculare. Sursa cea mai frecvent utilizată este zerul din lapte. În acest sens, avem la îndemână o gamă largă de produse lactate, iar la nevoie se poate folosi un concentrat proteic din zer, care totuși este mai scump decât alimentele obișnuite. Sportivii trebuie încurajați să consume cantități de 20-30 de grame de proteine de 4-5 ori pe parcursul zilei. Este un model care poate fi mai dificil de aplicat în unele situații, mai ales atunci când sportivii sunt obișnuiți să mănânce mai consistent doar la una dintre mesele zilei, de obicei prânzul sau cina. Aceste recomandări se bazează pe studii care au arătat un răspuns mai puternic al sintezei proteinelor musculare atunci când sportivii au consumat 4 porții de 20 de grame de proteine de înaltă calitate la intervale de 3 ore după antrenament, comparativ cu 2 porții de 40 de grame sau o porție de 10 grame în condiții similare. Iată ce alimente îți pot furniza 10 grame de proteine de bună calitate: 2 ouă mici, 300 ml lapte de vacă, 30 de grame de brânză, 200 de grame de iaurt, 35-50 de grame de carne, 400 ml lapte de soia, 60 de grame nuci sau semințe, 120 de grame de tofu sau soia, 150 de grame de leguminoase, 150 de ml de smoothie de fructe. Vreau să-ți dau și câteva exemple de combinații care îți pot aduce atât un aport de carbohidrați cât și de proteine, ușor de consumat imediat după antrenament. Cereale pentru micul dejun cu lapte semidegresat, fasole la cuptor cu pâine prăjită, salată de fructe cu iaurt integral, covrigi cu unt de arahide și lapte semidegresat, lapte cu ciocolată, pizza cu carne slabă și legume, sandwich cu carne de pui sau curcan și salată, carne cu legume și tăiței sau orez. În ceea ce privește temporizarea nutrienților, în special aportul de carbohidrați, trebuie menționat că după 2-4 ore de antrenament există un potențial mai mare de resinteză a glicogenului muscular datorită unei sensibilități mai crescute la acțiunea insulinei în această perioadă, la care se adaugă o viteză mai mare a sintezei glicogenului. Aceasta are loc atunci când aportul de carbohidrați ajunge la 1 gram pe kilogram corp pe oră, așa cum am mai spus. Când scopul între sesiunile de antrenament este refacerea rezervelor de glicogen muscular, precum și favorizarea sintezei proteinilor, se recomandă consumul a 1 gram pe kilogram corp de glucide împreună cu 20-25 de grame de proteine. În cazul în care obiectivul antrenamentelor este de a obține eficacitatea maximă a metabolismului grăsimilor și carbohidraților, se recomandă consumul a 0,3 grame pe kilogram corp de proteine fără aport de carbohidrați. În această situație, chiar și aportul zilnic total de carbohidrați ar trebui să fie mai redus, 6-8 grame pe kilogram corp pe zi față de 10-12 grame, ceea ce va determina acumularea de rezerve incomplete de glicogen muscular, însă va eficientiza metabolismul lipidic și glucidic în timpul efortului. În ceea ce privește aportul de grăsimi, trebuie să avem în vedere că acestea, pe lângă funcția lor energetică, joacă un rol imunologic important. Astfel, o dietă cu conținut redus de lipide poate crește nivelul de citochine inflamatorii, poate scădea potențialul antioxidant și poate afecta negativ nivelul lipoproteinilor din sânge. Conținutul de grăsimi din dietă este ajustat odată cu ajustarea conținutului de proteine și carbohidrați, în sensul că o creștere a cantității de carbohidrați sau proteine poate duce la o reducere a celei de lipide. De reținut că aportul de grăsimi ar trebui să reprezinte cel puțin 20-25% din aportul total de energie, altfel devine dificil să avem un aport optim de acizi grași esențiali și de vitamine liposolubile. În ceea ce privește tipul de grăsimi, acizii grași saturați nu trebuie să depășească 10% din aportul zilnic de energie, în timp ce aportul de acizi grași esențial mono și poliinsaturați ar trebui încurajat. Astfel de preferat se pune accentul pe consumul de pește, semințe, nuci, uleiuri vegetale și să se limiteze aportul de grăsimi de origine animală, cum ar fi cea din carnea grasă și lactatele integrale. La final să vorbim despre hidratare.
În cazul notătorilor, hidratarea apare un subiect mai puțin sensibil, pentru că sportivul își desfășoară activitatea în apă, însă asta nu înseamnă că acesta nu transpiră. Deși deshidratarea în timpul activităților acvatice este mai redusă decât în alte sporturi, datorită facilitării termoreglării în mediul lichid, totuși nevoile de hidratare ale notătorilor sunt mai mari decât ale populației sedentare. Reține, cu cât temperatura apei este mai mare, cu atât pierderea de apă prin transpirație va fi mai mare. Primul obiectiv în ceea ce privește hidratarea este începerea atât a antrenamentelor cât și a competițiilor într-o stare de euhidratare, ceea ce presupune ca sportivul să se hidrateze cu o rată de 5-7 ml pe kilogram corp cu 4 ori înainte de efort. Pentru un sportiv de 70 de kg, asta înseamnă 350-500 de ml de lichid pe oră, urmărind culoarea urinii care trebuie să fie galben deschis. Băutura de hidratare e bine să fie rece, deoarece s-a constatat că temperatura redusă favorizează termoreglarea în timpul notului, mai ales când temperatura apei este mai crescută. Când pierderile de transpirație sunt mai mari de 2% din greutatea corporală, iar intervalul de timp între antrenamente este mai mic de 6-8 ore, este necesar să se stabilească un program specific de rehidratare post-antrenament. Pentru a optimiza hidratarea și retenția apei, având în vedere că o parte va fi excretată prin diureză, cantitatea de apă ar trebui să fie echivalentă cu aproximativ 150% din fluidul pierdut în timpul antrenamentului. Spre exemplu, dacă greutatea s-a redus cu 1 kg, atunci rehidratarea se va face cu 1,5 litri de apă administrată în următoarele ore după efort. Aportul de sodiu în băutură favorizează retenția hidrică, iar aportul de carbohidrați este util pentru refacerea depozitelor de glicogen, așa cum am spus. În acest sens, se recomandă folosirea băuturilor izotonice, mai ales în cazul antrenamentelor care durează mai mult de o oră. Consumarea lor e bine să fie făcută în pauzele din cadrul antrenamentului pentru un aport continuu, nu doar la final. Sper ca toate aceste informații să-ți fie de folos. Urmărește și clipul în care am vorbit despre suplimentele nutritive cu rol ergogenic, utile pentru notători. Nu uita să te abonezi la canalul meu, iar dacă ai nevoie de consiliere în nutriție sportivă, te aștept la clinică sau online.